Frumoși mei scorpioni, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna martie. Hai să vedem care sunt mesajele în plus pentru voi pentru această perioadă. Începem. Primul mesaj. Ok. Ce că încă o dată și gata, mai amestecăm. Repetiție. Wow. Ok. Hai să vedem. Trădare și intuiție. La capătul cărților avem iertare. Dragi scorpioni, în primul și în primul rând pentru unii dintre voi țin să vă spun că ceea ce simt că vrea să transmită aceste mesaje este că intuiția ta îți transmite sau îți va transmite sau deja știi sau intuiești că ceva pute în Danemarca și că te așteaptă, hai să spunem așa, o minciună la cotitură, o trădare și așa mai departe. Nu este ceva care este prima oară când se întâmplă. Se repetă ceva în viața ta. Trădare, atenție, nu este neapărat vorba despre trădare tip aventură, pentru că practic toată lumea înțelege trădarea ca fiind vai mă înșală, da? Deci nu e doar despre asta. Poate să fie orice alt tip de trădare sau orice alt sentiment de trădare. Îmi trădezi, nu știu, sentimentele, în ce sens? Îmi trădezi, nu știu, mă faci să mă simt, mă umilești sau ceva de genul, se simte ca o trădare, ca și cum eu nu mă aștept din partea ta să-mi faci ceva de genul ăsta. Poate să fie acel sentiment de trădare pe care îl simțim ne simțim trădați inclusiv când acel om în care aveam încredere nu era lângă noi sau nu ne-a sprijinit într-un moment vulnerabil din viața noastră, da? Tot ca trădare se simte, nu e doar despre aventuri. Eu nu exclud ideea aventurii, însă poate să fie un sentiment de trădare sau o trădare din partea cuiva în care tu ai pus foarte mare încredere și care nu este prima oară când faci acest lucru, ok? Se repetă acel sentiment de trădare. Din alt punct de vedere, aici nu e vorba doar că tu te vei simți trădat, atenție, aici poate să fie imaginea unei repetiții din partea unora dintre voi care trădați, da? Încrederea unei persoane. Aici se poate citi viceversa, bineînțeles, pentru că nu este nimeni, hai să spunem, exclus din ideea trădării. Așa cum și eu pot să trădez, da? Să trădez în toate felurile, până la urmă n-am de ce să pun între ghilimele, la fel de bine și tu poți să trădezi, da? Toți suntem la un moment dat, hai să spunem, trădăm într-un fel sau altul încrederea cuiva. Acum, avem mesajul iertare. Iertarea înseamnă eliberare. Aici avem două mâini care eliberează această pasăre, da? Această pasăre colibri o eliberează din strânsoarea mâinii. Ce înseamnă asta? Ori este vorba despre faptul că dai, hai să spunem așa, eliberezi păsărica din gură. Atenție, poate să fie o chestie de genul ăsta pentru unii dintre voi. Nu are cum să fie tot ceea ce spun pentru un singur grup de persoane. De-aia dau întotdeauna mai multe variante. Scot păsărica în gură. Ce înseamnă pe românește scot păsărica în gură? Trântezi muce în fasole, da? Atenție, pentru că se poate trăda. Se poate simți ca o trădare, se poate simți ca un da? Ca un pumnal înfipt în spate, în spatele cuiva, în spinarea cuiva și nu este prima oară când o faci sau nu este prima oară când ți se face. Acel cineva scoate păsărica din gură, nu este prima oară când se întâmplă și se uite cum se suferă după aia, da? Aici e o chestiune de intuiție. Ce facem când intuim? Băi, stai puțin. Intuiția mea îmi spune să scot păsărica din gură? Intuiția mea îmi spune să accept trădarea asta cu păsărica din gură care a scos-o celălalt?
ascultă-te, ce spune intuiția ta, pentru că aici e o chestiune de, nu e prima oară când se întâmplă acest scenariu, da? Această scenă. Așadar, mesajele sunt astea, ceva se va repeta în viața unora dintre voi, depinde de partea cui vine, că e din partea ta, că e din partea celui drag, că e din partea unui prieten, nu contează, aici avem o imagine a unei trădări în care intuiția trebuie să fie activă ca să vezi ce faci cu acest scenariu, da? Bun, hai să vedem mai departe alte mesaje, să vedem cam pe unde vrea să ajungă această povestioară. 10 de spade. E foarte interesant mesajul acestui card. De ce? Pentru că spune așa: oamenii răniți rănesc alți oameni. Ok. Acest sau hai să spunem 10 de spade, indiferent că îl vedem aici, indiferent că vorbim despre el în tarotul clasic, reprezintă o persoană care a fost constant pusă la pământ. Că a fost constant pusă la pământ de viață, că a fost trădată constant, că s-a simțit trădată constant, pentru că aici este vorba și despre, ok, ceva se repetă în viața mea, dar are cuvântul trădare există cu adevărat sau este doar ceva ce eu țin aici, păsărica asta o țin aici în mâinile astea, da? Nu eliberez acel sentiment de trădare, pentru că mesajul ăsta spune oamenii răniți rănesc cu alți oameni. Nu neagă nimeni că toți suntem răniți oricum pe undeva de cineva în această viață, însă la rândul nostru, dacă nu conștientizăm, facem rău altora pentru că ținem această păsărică, da? O ținem ca fiind nu te voi ierta niciodată și rămân constant în ideea că oricine îmi spune ceva este un trădător. Și aici este marele mister al acestui mesaj. Ești o persoană care a fost rănită poate de foarte multe ori, într-un mod repetitiv în această viață. Însă în ziua de astăzi, de-aia ascultă-ți intuiția, în ziua de astăzi cel care te trădează cu adevărat sau este doar ceea ce tu nu poți să eliberezi? Nu poți să eliberezi acel trecut în care într-un mod repetitiv ai fost trădat și ajungi să faci rău altora din cauza faptului că nu că îi bagi în aceeași oală ca fiind trădători pe cei din ziua de azi și care n-au poate nicio treabă cu ceea ce te-a rănit, cu cei ce te-au rănit în trecut. Da? Asta una dintre imagini. O altă imagine al acestui card împreună cu restul mesajelor poate să fie despre, ok, atenție mare, pentru că dacă vei avea parte de o trădare în această perioadă, o trădare care se repetă, poate e de la aceeași persoană, încearcă să vezi ce faci cu această trădare repetitivă, pentru că dacă tu constant te lași pusă la pământ, te lași constant călcată în picioare, da? Omorâtă metaforic vorbind, instinctiv vom fi ca acel animal rănit, pentru că e normal, toți avem un instinct și mai ales aici vorbim despre scorpion, să nu uităm ce am vorbit în cursul de astrologie, da? În arhetipul scorpionului. Când ajung să fiu la pământ, să accept să fiu cel care e pus la pământ tot timpul, devin acel animal, acea bestie despre care vorbeam eu și încep să fac rău la rândul meu. Cred că am dreptul să fac rău pentru că mi s-a făcut foarte mult rău într-un mod repetitiv.
Dacă această trădare vine de la aceeași persoană, întreabă-te de ce. De ce încă mai are putere să te pună la pământ? De ce încă mai are putere asupra ta să te lași pus la pământ? Și 10 de spade poate să fie aici, în combinația asta cu trădarea, poate să fie vorba despre un soi de căutat răzbunare, pentru că animalul când e rănit atacă. Ok? Aș spune să fii foarte atent la acest aspect de trădare și îmi vine să spun să-l rumegi și să te întrebi întâi pe tine de ce ai lăsat să se ajungă de nenumărate ori în același punct și întreabă-te cum te simți și ce ți-ai dori să faci. Ai nevoie să te eliberezi probabil de această persoană și tu nu o faci. O lași în continuare să te umilească, o lași în continuare să te trateze în ultimul hal. Ce faci aici? Până când ai de gând să accepti aceste situații atât de dureroase, să zicem așa? Avem pajul de monede. Când viața îți dă lămâi, fă o limonadă fermecată. Este foarte interesant acest mesaj. De ce? Pentru că aici, ca și cum, când viața îți dă lămâi, tu trebuie să faci o limonadă cu ele. Fermecată sau nu, tu trebuie să faci ceva. Când viața îți dă numai trădare, repetitiv, când viața îți dă numai acest pus la pământ într-un mod repetitiv, este un mare semn de întrebare pe care trebuie să ne-l punem. Ar trebui să încercăm să fim puțin obiectivi și nu doar subiectivi și să ne întrebăm la nivel așa macro, că micro întotdeauna suntem, eu sunt victima, însă la nivel macro stau și mă gândesc așa, băi, ok, dacă viața asta mie mi-a adus numai trădători, numai mincinoși, numai... Oare care o fi Buba? Buba e la ei că sunt genul ăsta de persoane sau Buba e la mine că eu îi las să intre în viața mea și le dau infinite oportunități să-mi facă rău, da? Sau le dau infinite șanse sau iert de nu știu câte mii de ori ca să ce? Hai să încercăm să ne conectăm odată cu noi, cu adevărat. Conectați-vă odată cu esența voastră cu adevărat. Da? Aici avem intuiție, dar Scorpionul este mult mai mult decât intuiție. Eu am spus chestia asta. Da? Ce faci? Întreabă-te la nivel macro, ok, ce vrea să-mi arate toate aceste persoane, ce vor să-mi arate toate aceste persoane sau situații în care eu sunt pus la pământ. Nu contează că... Aici nu vorbim neapărat, e un context global, să spunem așa, de trădare. Trădarea poate să vină din orice parte, pot să mă simt trădată la locul de muncă, pot să mă simt trădată, insist, oriunde, da? În orice context. Ce din mine... Nu ce din mine, ce din comportamentul meu este greșit ca eu să ajung să iert constant într-un mod repetitiv și ca și cum, doamne, eu nu văd, nu văd, se tot repetă atâta încât pe mine vrea să mă scoată din contextul ăsta, dar eu nu îmi dau voie să ies din contextul ăsta pentru un motiv anume, caută motivul pentru care tu accepti tot timpul aceste lucruri. Întreabă-te. Și fă ceva cu ele, că de-aia vine pajul ăsta de monede, zice, când viața îți dă atâtea trădări, fă, Doamne iartă-mă, ceva cu ele, vezi de ce. Care e motivul? Care crezi tu? Așa intuitiv, că e motivul pentru care ce vrea să-ți arate toate lucrurile astea, da? 2 de cupe. Poate că pentru unii dintre voi e vorba despre partenerul de viață sau este vorba despre un context de job, este vorba despre un context de contracte, asocieri sau, hai să le numim, colaborări. Da? Ok. Mesajul acestui 2 de cupe este: unii oameni sunt ca dovleacul pentru condimentul tău, adică sunteți tanti pe mandi aici. Sunteți foarte asemănători, sunteți potriviți sau vă asemănați în foarte multe lucruri. Dacă faptul că tu aici, 2 de cupe e cartea ăstora, cum le zice, sufletelor perechi, cum se zice, da? Dacă tu consideri că această persoană este sufletul tău pereche, că aveți
sau ați avut afinitate sau habar n-am ce vă leagă pe voi, pentru că e o legătură emoțională aici între tine și această persoană, și tu vezi constant că persoana aia, băi omule, nu-i că nu-i de încredere, îți face rău. Îți face rău în ce sens? Minte, pentru că trădarea este despre minciună, este despre când ți-e lumea mai dragă, îți rântește murci în fasole, când mai puțin te aștepți, dispare sau nu știu, habar n-am, chestii de genul, dacă vorbim despre iubire, da? Și repet, poți fi tu cel care face aceste lucruri. Și aici eu îi vorbesc acelui partener al tău care tace și înghite și, da? Și acceptă măgările tale. Despre asta e vorba. Sau acelei persoane cu care ai o afinitate și ai ceva în comun și ține la tine și tu tot trântești moci în fasole la infinit. Despre asta e vorba, da? Știți că eu așa de radicală sunt și eu. Așadar, dacă sunteți sau tu consideri că sunteți ca să se înțeleagă în relația asta, da? De nedespărțit, pentru că sunteți suflete, domne, nu știu, acolo s-a întâmplat ceva undeva în eter, ceva te leagă în continuare și tu nu vezi că viața asta spune, băi, nu vezi mă că e mincinoasă persoana asta, băi, nu vezi mă că nu poți să ai încredere în ea, băi, nu vezi că zice viața, ascultă-te odată, Scorpionule, și ieși de acolo, nu mai sta să te minți în continuu că poate trădătorul ești tu cu tine, da? Și o să ajungi să devii un arici din ăla care nu se mai poate apropia, nu se va mai putea apropia niciodată nimeni de tine din cauza faptului că tu ești cel care te autotrădezi, da? Ce înseamnă autotrădare? Mă autosabotez constant din cauza faptului că, domne, o singură iubire am sau o singură iubire am avut și este asta, da? O singură persoană în viața mea față de o singură persoană în viața mea am simțit lucrul ăsta. Și repet în continuare și stau și îmi tai craca de sub picioare singură și nu fac absolut nimic, nu fac nicio limonadă dacă am, nu știu, persoana asta nu accept, nu eliberez că m-a trădat și cam asta este și că eu trebuie să-mi văd de viața mea în continuare, nu să stau să fiu un arici. Foarte multe variante pot să găsesc, dar nu, aici e vorba despre ok. Intuitiv și profund emoțional. Ce îți spune ție inima despre situația asta prin care treci acum sau prin care vei trece în această perioadă? Este bine să faci ceea ce probabil ai mai făcut în trecut? Este bine să accepti ceea ce probabil ai mai acceptat în nenumărate rânduri? Întreabă-te odată pentru totdeauna, pentru că trebuie să ieși din acest cerc vicios al repetitivității din viața ta, în care poți ajunge tu să fii cel care începe să facă rău celorlalți. Avem luna. Luna vorbește despre trecut. Ce caută? Sau poate răspunsul e acolo. Că nu neapărat ce caută trecutul în viața ta. Trecutul e parte din viața ta. Dar în contextul ăsta, răspunsul poate este în trecut. Mesajul este următorul. Este esențial să-ți acorzi timp pentru autoreflecție profundă. Exact ceea ce spuneam aici. Autoreflecție, aici pune intuiție, dar eu insist, în ceea ce vă privește e mult mai mult decât intuiție. Stai cu tine, da? Autoreflectează sau autoreflectă, nici nu știu cum e corect în românește, această situație și vezi ce-ți spune. Ce concluzie tragi când vei reflecta într-un mod profund asupra acestei situații de repetiție care are la pachet sau vine la pachet cu trădarea? Da. Hai să vedem acum cu iubirea, care-i treaba.
pentru că insist, poate să nu aibă legătură cu iubirea, poate să fie pur și simplu o situație care se simte ca o trădare și care nu e prima oară când se întâmplă, dar tu trebuie să vezi ceva din acest context. Dă-i o oportunitate acestei relații. Da. Ai grijă cu stegulețele roșii. Stegulețe roșii avem tot timpul, dragii mei, și avem izolare. Foarte incoerent ceea ce văd aici. Iubire necorespunzătoare sau nu e reciprocă. Adică aici cineva iubește mai mult decât celălalt. Ceva nu este reciproc în această relație, dragii mei. Avem contextul unui doi de cupe. Pentru cei care aveți o relație, contextul doiului de cupe este, hai să spunem așa, acel lipici între acele două persoane, da? Unul-i dovleacul și unul-i condimentul, ca să ne înțelegem. Sunteți, sau cel puțin așa a fost când voi v-ați început relația. Ideea este că e posibil pentru unii dintre voi să fiți din nou tentați să dați o oportunitate acestei relații. Pentru că aici zice, dă o oportunitate acestei relații. Eu nu pot să fiu de acord cu acest mesaj în acest context. Pentru că aici pare că există trădare într-un mod repetitiv în această relație. Da? Cine e trădătorul? Cine este cel care iubește mai puțin sau cel care nu mai iubește? Pentru că acest mesaj spune, nu există suficientă chimie pentru ca această relație să dureze. Nu mai există de mult între voi ceva ce vă mai unește. Este doar hai să spunem, nu știu dacă neapărat o iluzie, ci este modul în care noi ne alimentăm în legătură cu persoana de lângă noi. Dacă la început a existat foarte multă chimie și am fost pe aceeași undă și vezi, Doamne, aveam atât de multe lucruri în comun, în noi se instalează, în sufletul nostru se instalează și mai ales la femei avem o mare problemă cu chestia asta, se instalează această imagine de... Dom'le, dacă eu simt că este persoana cu care eu vreau să fiu, pentru că mi-a demonstrat acum 5 ani că eram pe aceeași lungime de undă, dar ce să vezi, acum nu mai este, acum nu face decât să-mi figă cuțitul pe la spate, să mă mintă, să mă trădeze, să mă trateze urât, să mă pună la pământ, să mă umilească și așa mai departe. Și eu tot consider că dacă acum 5 ani era sufletul meu pereche, în continuare el poate să se schimbe, Domne, pentru că așa funcționăm noi femeile. Unul dintre cei doi sau între cei doi nu mai există, da? Unul iubește și celălalt nu. Ce facem când avem o situație de genul ăsta? Să dai o altă oportunitate unei relații de genul ăsta, mie mi se pare suicid. Îmi pare rău să spun, da? Deci este un soi de masturbare mentală, dacă vrei, pentru unii dintre voi care stați acolo și vă mințiți singuri, pentru că de-aia vorbim și despre autosabotaj din punct de vedere personal. Mă masturbez mental, cum că persoana asta, dacă acum 5 ani, 10 ani, 2 ani, 5 luni a dat dovadă că e sufletul meu pereche, ei bine, în continuare eu voi crede că această persoană își va reveni, va veni mintea la cap, ce știu eu, habar n-am, eu sunt dispusă să iert, sunt dispusă să mai dau o șansă. Da, acordă-ți timp pentru autoreflecție profundă și ascultă-ți intuiția și sufletul ăla cu adevărat. Nu îl mai lăsa să te ducă să te îmbărlige că vezi, Doamne, ce suflete pereche sunteți voi. Nu. Aia e ce ca și cum ți se spune, du-te și izolează-te, o leacă tu cu tine și cu sufletul ăla al tău care oricum îți spune multe lucruri pe care tu nu vrei să le asculți. Și de aia repeți aceeași greșeală la infinit. De aia stai cu acest trădător, de aia stai sau de aia trădezi în continuare pentru că celălalt te consideră sufletul lui pereche. Da? Deci aici este foarte clar această etalare, nu am ce să continui. Mare grijă la stegulețele roșii, semnale către tine vin, au venit și vor veni.
Nu mai am altceva de zis. Ce faci cu ele? Semnalele sunt astea de trădare, nu sunt altele, ca să știi, dacă încă nu ți-ai dat seama. Tu vezi tot timpul multe stegulețe care vin și îți scot ochii, uite așa, și tu nimic și nimic. Da, pentru cei singuri, dragii mei, ce să zic? Eu cred că pentru voi cei singuri aici este vorba despre, poate să fie același context, nu știu, hai să spunem că același context pentru cei care au o relație deja, să dați o oportunitate să vă împăcați cu cineva cu care ați avut o relație, da? Și de fapt e ca și cum intuiția vă spune, băi, nu te mai băga că o să ai parte de același lucru, că cunoști care e marfa și ambalajul. Însă, pentru alții dintre voi, ce se repetă aici din punct de vedere emoțional este că e posibil tu să repeți un comportament tăios. Pentru că aici avem oamenii răniți rănesc alți oameni. Dacă tu ai trecut prin relații urâte într-un mod repetitiv, aia să zicem așa, nu știu, ai avut în viața ta 2-3 relații, 5-10, nici nu contează câte au fost, dar toate s-au terminat într-un mod tragic, toate s-au terminat într-un mod urât. Ai fost de foarte multe ori victimă, aici nu e neapărat că vezi, Doamne, unii dintre voi ați dat șanse peste șanse aceleiași persoane. Nu, a fost o repetitivitate în genul de relații pe care le-ai avut. S-a schimbat ce? Doar persoana, însă contextul a fost același, ca să ne înțelegem, da? Când vorbim despre o repetiție, vorbim despre ce ne-am învățat, voi repeta. Ce vrea să ți se arate aici este că tu ai devenit, într-adevăr, pentru că ai trecut prin multe relații eșuate care au avut de văzut cu această trădare, ai devenit acela rici despre care vorbeam și aici vorbim despre autosabotaj, pentru că în momentul în care treci prin atât de multe relații în care tu ești cel care suferă, devii nu neapărat respingător sau țepos, dar devii foarte, nu știu dacă în gardă, da? Atitudinea este una, pe mine lăsați-mă în pace că n-am nevoie de niciun bărbat sau n-am nevoie de nicio femeie, da? Acum, este ăsta un autosabotaj sau nu? Da, aici probabil mare grijă cu stegulețele roșii, vrea să ne spună că tu ar trebui să fii foarte atentă ca persoană, că autosabotajul are de văzut cu momentul în care apare cineva în viața ta, pentru că tu intri direct în acea poziție de hai să rămân pe aceeași undă cu ariciul, da? Simți că orice îți spune sau orice chestie, că aici, insist, Scorpionul nu este despre intuiție, Scorpionul este despre raze X. Te-a scanat, da? Tu scanezi persoana care apare în viața ta și îi găsești noduri în papură, indiferent că ăla a dat sau nu dovadă, da? Persoana aia a dat sau nu dovadă de faptul că ar putea să fie un trădător sau nu. Stegulețele roșii în acest context, la unii dintre voi, unii, am zis, asta e o a doua variantă, da, pentru cei singuri, poate avea de văzut cu acest autosabotaj al faptului că tu, scanarea pe care o faci, este una care este interpretabilă. Adică nu-i dai voie acelei persoane să-ți arate de fapt că nu este un trădător. Tu deja te-ai zbărlit ca ariciu și ești pe cale să arunci acei țepi. Aici, dacă apare cineva în viața unora dintre voi în acest context de eu sunt ariciu, eu sunt cel care eșuează orice tip de relație pentru că nu-i dau voie să
continue, da? Sunt stegulețe roșii pe care pe mine trebuie să mă facă să mă văd pe mine că trebuie să fac ceva cu acele scanări, poate, hai să le numim subiective. Avem mesajul izolare. Dacă mulți dintre voi tindeți să vă izolați și să ziceți nu mai îmi trebuie, nu mai îmi trebuie, mesajul contrar, este dă-ți o oportunitate, Domne. Nu mai fi eternul arici. Atenție! Vreau să fac o paranteză. Aici avem acest mesaj de eliberare. Eliberare a anumitor, mie vine să spun, a anumitor comportamente din trecut sau a anumitor frici, a anumitor traume, a anumitor... Da? Aș tinde să spun că are legătură cu anumite comportamente. Până nu mă eliberez de anumite comportamente, de autosabotaj în ceea ce mă privește, și aici paranteza este următoarea. Dacă eu, chiar dacă am trecut prin constante relații cu persoane diferite, dar care întotdeauna am fost cel care a fost trădat, comportamentul meu poate să aibă de văzut cu de ce ajung să fiu trădat. Aici întrebarea este: de ce ajung mereu în aceeași postură de a fi trădat, în aceeași poziție de victimă? Hai să încercăm să mergem profund, cum am zis la început. Dacă tot vorbim de profunzime, hai să mergem cu adevărat în profunzime. Ce le face pe celelalte persoane să ajungă să mă trateze? Ce comportament de al meu permite acea trădare? Pentru că eu, dacă nu văd contextul macro, cum am zis, al vieții mele și al comportamentului meu, este imposibil să nu continui toată viața mea să fiu trădat dacă eu nu schimb ceva la mine. Nu-mi servește la nimic să stau să mă izolez de lume și să zic nu mai îmi trebuie, pentru că viața este despre a trăi și viața este despre a iubi. Dacă refuzăm în totalitate iubirea nu va lipsi din viața noastră. Vor apărea persoane constant în viața noastră care ne vor, hai să spunem, ațăța într-un fel sau altul, să ne vină cheful la un moment dat să intrăm într-o relație cu o persoană, dar vom ajunge în același punct de a fi trădați dacă noi nu modificăm ceva ce face ca cealaltă persoană să ne trădeze. Cred că s-a înțeles. Dacă nu ați înțeles ceva, îmi scrieți în comentarii și vă mai explic. Poate găsesc un alt mod de explica. Ideea este alta. Are legătură cu această afinitate. Băi, oameni buni, în momentul în care apare cineva în viața mea, o dată, de 2 ori, de 5 ori, persoane diferite, ca să ne înțelegem. Am avut afinitate cu primul meu iubit, am avut afinitate cu al doilea meu iubit, cu al treilea, cu al cincilea, cu al 10.000-lea, da? Am simțit o afinitate. E bine, afinitatea aia trebuie să aibă hai să o numim așa, explicație. Din ce punct de vedere ai simțit că există afinitate între voi doi? Erați cu adevărat pe aceeași undă în toate cele în această viață sau erați pe aceeași undă doar, nu știu, din punct de vedere sexual, din punct de vedere al jobului, din punct de vedere al caracterului, din punct de vedere al, nu știu, aveam foarte multe lucruri în comun, dar unde era buba? Pentru că nu avem cum să fim 100% compatibili cu cineva pe toate planurile din această viață, da? Deci aici vreau să rămână foarte clar. Privește în tine și vezi care era afinitatea din fiecare persoană care a fost în viața ta, sufletul tău pereche. Care a fost? Pentru că acolo este cheia și acolo este unde tu poți să găsești acel comportament de-al tău la nivel macro când te uiți și când faci acea autoreflecție profundă, ca să vezi de ce, Doamne iartă-mă, tot timpul ești tu victima în relațiile tale. Acum s-a înțeles, nu? Eu nu vorbesc așa pentru că sunt
nebună cu capul sau că acum am eu ceva cu voi. Nu, eu vorbesc așa pentru că sunt foarte, hai să spun, mă conectez în totalitate cu ceea ce văd și de aia sunt așa foc și pară și eu. Da. Ce semnale nu vezi când intri într-o relație cu cineva, tu, dragă burlac din a doua categorie, și care îți scoate ochiul și tu până la urmă tot nu vezi? Care? Care sunt stegulețele alea? Care au legătură cu marea asta afinitate, da? Dacă vorbim aici la nivel de, tot la nivel de relații, dar în contextul în care l-am spus la începutul etalării, dacă tu ești cel care repetă ceva și îți, hai să spunem așa, îți autosabotezi această relație cu persoana asta dragă ție, și tu ești cel care face rău, oamenii răniți rănesc cu alți oameni, să nu uităm, da? Înainte, eu aici încerc să te fac să previi, da? Sau să prevezi o situație foarte dureroasă pe care o vei crea în urma unei atitudini sau comportament repetitiv pe care l-ai sau l-ai avut și care va face foarte mult rău cuiva. Unei persoane pe care tu o iubești. Stai cu tine o leacă și vezi ce vrei să faci de fapt în legătură cu această persoană. Pentru că e posibil să nu mai poți să dregi. Da? Nu vei mai putea drege ce strici acum. Pentru că se poate repeta sau hai să zicem că ai putut fi iertat o dată, de 2 ori, de 3 ori, ți s-a trecut cu vederea această repetitivitate. Însă, mare grijă la stegulețele roșii, pentru că eu aici cred că pentru unii dintre voi vi s-a spus câteodată, ai grijă ce faci, pentru că următoarea oară ar putea să fie ultima oară. Și aici, dacă nu ești atent, da? Și nu faci acea introspecție profundă sau reflecție profundă, aici deja vreau să te anunț că e posibil să fie ultima oară când dai cu băta în baltă. Tu alegi dacă vrei să continui cu această roată de șoarece în care te învârți, pentru că aici avem izolare, adică acea persoană, 2 de cupe, care, hai să spunem că pe care o iubești și te iubește, se va deconecta de tine. Ai mare grijă ce faci, mai ales dacă știi că ai mai făcut în trecut sau ai mai repetat un comportament de ăsta de băgat cuțitul în spate acestei persoane. Nu vei mai avea altă oportunitate să dregi busuiocul. Mare grijă la stegulețele roșii, care probabil că deja le cunoști. Avem balena, gardiana înțelepciunii. Da, toți suntem înțelepți când vrem să fim înțelepți. Când nu vrem să fim înțelepți și suntem doar pe poziție de victimă și suntem doar pe poziție de autosabotaj, înțelepciunea noastră se duce pe apa sâmbetei. Avem roata. Roata, știm, este o roată de învârteală în gol, ca un șobolan acolo, ca un șoarece pe acea roată care practic nu îl duce nicăieri pe bietul șoarece. Și aici vorbește despre finaluri și noi începuturi, adică este momentul să se finalizeze ceva care se repetă de cine știe cât timp, da? Un final și un nou început. E ca și cum aici se spune fii înțelept. Fii înțelept, închide odată
ciclul ăsta repetitiv și deschide un nou capitol în viața ta, o nouă cale în care să introduci toată această privire macro ca să vezi propriul tău comportament. Insist, întotdeauna este despre noi, viața vrea să ne arate nouă ceva la noi, nu e despre noi că vezi, Doamne, eu sunt vinovată că mă trădează ăla, nu e așa, e despre viața vrea să-mi arate mie ceva printr-un anume lucru care se tot repetă, vrea să-mi arate ceva la mine. Nu. Avem ursul, forță și inteligență. Forța înseamnă putere. Ai puterea să fii foarte ingenios, foarte inteligent, foarte înțelept, ca să pui final odată sau să pui fin odată, fin nu știu dacă e, asta e în spaniolă, nu știu dacă și în românește se poate înțelege așa, să pui stop odată acestei roți și să o iei de la început, cum ca un om, mie vine să spun reconstruit, nu știu de ce mi iese cuvântul ăsta, da? Avem flori, romantism și dulceață. Ei bine, dragii mei, aici vorbim despre vorba dulce mult aduce în acest context, în loc să stau să fiu răzbunător sau să dau continuu din gură aici, taca, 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 repetitiv, sau să stau să fiu trădat. Aici este vorba despre, Doamne, eu am și eu nevoie de ceva dulce în viața mea, n-am nevoie doar de atâta acru, cu atâtea trădări la infinit sau cu atâția trădători la infinit, dar insist, aici e vorba despre acea autoreflexie profundă și acea privire macro asupra mea, de ce ajung mereu în același punct. Nu cred că e despre altceva. Da. Întotdeauna e posibil să rescriem istoria, poftim. Deci, indiferent ce înțeles ai dat acestei povești sau acestor povești repetitive sau aceste situații repetitive de trădare, tu ești singurul care poți să schimbi povestea. Tu ești singurul care poți să vezi cu adevărat ce mai merge și ce nu mai merge în viața ta, ce mai accepti și ce nu mai accepti, ce mai faci și ce nu mai sau ce nu trebuie să mai faci în viața ta. Deci aici tu ești cel care hotărăște când vrea să se oprească această roată, tu ești cel care ai puterea. Aici avem o persoană care are o piatră în mână și a hotărât să spargă scoica asta că s-a săturat de aceeași placă, de aceeași muzică. Avem aici, vedem aceste ca și cum sunete, da? Că iese din această scoică, din acest melc sau ce-o fi el, da? S-a săturat să audă aceeași muzică de 15.000 de ani, s-a săturat să treacă prin același lucru de 15.000 de ani și va sparge, a hotărât că sparge acel obiect din care se repetă aceeași muzică de mult. Tu ești cel care are piatra. Poți să schimbi acest lucru, bineînțeles. Bineînțeles, cine, dacă nu eu, pot să schimb ceva în viața mea? Să nu-ți fie frică să cânți, nu-ți fie frică să cânți. Foarte interesant, pentru că nu-ți fie frică să cânți vrea se referă la a nu-ți fie frică să spui niște lucruri, a nu-ți fie frică să nu știu, să cânți ce înseamnă, să trăiești ceva profund, să simți acea emoție în interiorul nostru când cântăm dintr-un motiv, da? Acum, văzând aici ceea ce am văzut, nu-ți fie frică să spui anumite lucruri, eu aș spune că se merită doar în contextul, sau are viabilitate, doar în contextul acestor persoane din această zodie care repetă la infinit
dă șanse, oportunități la infinit unui trădător, doar în acel context. În restul, dacă tu ești cel care trădează, aici e vorba despre, da, de ce nu? Putem să zicem, băi, pune una și spune celuilalt, băi, m-am săturat de tine, eu te tot trădez tot timpul și tu tot timpul mă ierți, eu nu mai vreau așa, uite, vreau să mă iau și să plec, da? Spune, pentru că răul este făcut deja și nu mai are niciun Dumnezeu să ne mai ascundem după degete cumva, da? Tu ești cel care poți să rescrii această poveste. Ce ai de spus, spune. Dacă te autosabotezi, dacă tu ești cel care te autosabotezi, acest mesaj poate avea de văzut cu de ce ți-e frică de această viață, de ce ți-e frică și stai în gardă ca acel arici despre care vorbeam, în care, vezi, Doamne, tot timpul stau în gardă pentru că or să mă trădeze, eu de aia nu mai vreau, eu de aia prefer aici să mă izolez și să nu mai văd bărbați sau femei în viața mea, pentru că mi-e frică. Mi-e frică să cânt alături de celălalt, mi-e frică să mai iubesc, mi-e frică să-mi deschid sufletul, mi-e frică să mă trădeze, dar insist, întreabă-te de ce mereu ajungi în același punct. Ce tu nu faci bine pentru tine, nu pentru celălalt, pentru tine. Ce nu faci bine de ajungi să fii trădat? Când ajungi la acel răspuns, sau mă rog, când găsești acel răspuns, atunci vei ieși din această roată de șoarece, de autotrădare, da? De autosabotare în care te învârți. Toți suntem praf de stele, spune acest mesaj. Pentru mine acest mesaj nu se referă la acest motamo luat acest mesaj, da? Că nu venim din praf de stele, suntem oameni, suntem carne, trebuie să fim realiști, spiritualitatea asta fliu mie nu mă duce nicăieri. Praf de stele pentru mine înseamnă toți venim din același loc, toți suntem oameni, venim din același uter și suntem oameni și trebuie să ne luăm ca atare, pur și simplu, da? Nu mă face pe mine, da? Nu mă face contextul ăsta de 2 de cupe legată de cineva dacă eu nu fac diferența între care sunt afinitățile mele cu tine. Nu sunt totale, că este imposibil, însă mă face pe mine aici să înțeleg acest mesaj că suntem oameni și putem să funcționăm pe anumite categorii în viața noastră, sau mă rog, în anumite contexte, iar în anumite contexte nu. Și suntem oameni și trebuie să înțelegem acest lucru. De-aia spun, suntem la fel, cu ghilimele de rigoare, bineînțeles, da? La fel pentru că venim din același loc. Avem banchetul aici, adică e ca și cum o fiestă, da? Frânează ritmul vieții și celebrează viața sau bucură-te de viață odată. Frânează aceste repetiții și învață să te bucuri. Ai nevoie de niște iubire, romantism cu adevărat și dulceață în viața ta. Ajunge atât de multă acreală și arici și victimizare și oportunități trădătorilor și ajunge oameni buni. Bucurați-vă și voi odată de această viață. Nu mai am altceva de zis. Wow, nu mă așteptam oricum la mai puțin de la această etalare pentru voi, așa că da, eu vă aștept la comentarii, vom vedea ce ați simțit fiecare dintre voi când ați auzit aceste mesaje. Vă pupăcesc! Ceau!